Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie tu să știi în acest moment. Ok, a început citirea. Avem două arcane majore, dragilor, avem turnul, deci e un moment în care lucrurile se cam rup, da? Mai ales acele lucruri instabile. Avem așa, faetonul 6 de monede. Uite, e o perioadă în care te pregătești, fie să mergi la cumpărături, fie unii sunteți într-o perioadă în care vă pregătiți să vă cumpărați o vacanță, un bilet de călătorie. Ce mai văd aici e faptul că e ca și cum vin bani din două părți sau reușești aici să ajungi la un anumit echilibru din punct de vedere financiar. Poate să fie, uite, o victorie care apare legată de bani sau pentru alții dintre voi putem să discutăm și despre o victorie care apare și care are legătură cu ideea aceasta de echilibru. E ca și cum reușești să-ți găsești echilibru, reușești să găsești o anumită limită, dar eu văd clar aici, uite, un moment de bucurie pentru tine. E ca și cum te bucuri alături de oamenii dragi ție. Ok, în plan personal pentru tine avem arcana majoră, turnul, deci poate să fie și o perioadă în care vrei să rupi anumite reguli, este o perioadă în care ești nevoit pur și simplu să renunți la anumite situații toxice sau la o anumită abordare toxică. Apoi, tot pentru tine avem Marele Preot, o legătură cu zodia Taur, deci poate să fie și un sfat valoros pe care îl primești de la un profesor, un mentor, e o persoană pe care tu o respecti foarte mult, dar pentru alții simt eu că e un moment în care spuneți gata, de azi înainte las tot ceea ce este toxic deoparte, cum ar fi un program care nu îți priește, cum ar fi o relație în care au fost minciuni, o relație în care te-ai simțit captiv și acum e ca și cum spui gata, mă apuc și abordez lucrurile într-un mod serios. Bineînțeles că poate să fie și un moment în care ai parte de o surpriză. E o surpriză legată de sfera aceasta de studii pentru unii dintre voi. Da. Hai să vedem acum despre ce e vorba. Hai să clarificăm puțin povestea cu turnul. Turnul, moartea, o legătură cu un scorpion. Deci e un moment aici de transformări foarte puternice în viața ta. E ca și cum transformi, știu eu, stilul de viață, închizi, uite, poate o relație cu un bărbat toxic, un bărbat aici mai viclant, să știi, e cineva care își cam urmărește așa interesul. Mai vreau un mesaj pentru tine. Ok, avem 5-ul de bâte, da? 5-ul de bâte și luna, ok. O legătură cu zodia Pești. Da, dragilor, aici sunt niște lupte, sunt niște lucruri ascunse. E o oarecare teamă, oboseală. Pentru unii, nu știu, poate mai e cineva care se bagă în această relație. Pentru alții e ca și cum nu există o oarecare siguranță din partea acestui om. Și parcă e un moment în care îți dai seama că ceva nu este în regulă și atunci iei atitudine. Uite, avem nebunul. Deci e ca și cum reacționezi într-un mod total non-conformist. Ai foarte mult curaj în acest moment. E ca și cum îți dorești o nouă viață. Pentru casa ta avem 8-ul de spade. Deci, uite, parcă e nevoie să faci ceva pentru casa ta, pentru familia ta și e posibil ca acest lucru să-ți dea foarte mult de gândit. Da? Deci e posibil ca acest lucru să te consume în acest moment. Alții e ca și cum vă simțiți prizonieri, da? în propria casă sau, cine știe, poate aveți de luat o decizie importantă privind ideea de casă. Mai vreau un mesaj. Nouă de bâte, diavolul, o legătură cu zodia Capricorn avem aici. E ca și cum îți este teamă să renunți la ceva, să dai la spate ceva. E ca și cum e o oarecare teamă legată de bani sau e o oarecare teamă legată de
Ideea aceasta de control văd eu foarte puternic. Mai vreau un mesaj. Cavalerul de bâte, 3 de spade. Poate să fie și faptul că te grăbești foarte mult în legătură cu ceva anume. E ca și cum graba strică treaba. În curând, nebunul, în curând, uite, o eliberare puternică, un gest nebunesc pe care cineva îl face, dar și o bucurie pentru sufletul tău. Tot în curând, văd aici și o legătură cu o persoană, uite, foarte non-conformistă. Este o persoană libertină din fire, o persoană sinceră, dar și cineva care are foarte mult curaj. Deci e un eveniment aici care se petrece. Uite, și avem așa, 9 de cupe, asul de bâte, în curând, o bucurie mare care pur și simplu îți umple sufletul cu fericire. Tot în curând văd aici și o conexiune cu o persoană care e foarte emoționată, fie să te vadă, fie să te cunoască, fie pentru unii pur și simplu se întâmplă aici o bucurie foarte mare, dar e ceva ce se petrece din senin, iar pentru alții văd eu că e ceva legat de un nou început. Pajul de bâte, da? Pajul de bâte. Cineva care acționează aici într-un mod nou, poate să fie o persoană mai tânără care îți dă un mesaj sau se apropie de tine. Pentru alții poate să fie vorba aici despre o persoană foarte ageră, foarte deschisă la minte. În viitor, cavalerul de cupe. În viitor, uite, faci un drum către o persoană dragă. În viitor, văd aici și o veste bună pe care o primești. Tot în viitor, văd aici și o invitație la dragoste pe care fie o primești, fie tu o adresezi cuiva. Hai să vedem în viitor. Wow, regele de cupe, deci ăsta este un romantic, o legătură cu zodii de apă, pentru unii rac, scorpion sau pești. În viitor văd aici o discuție pe care o ai cu o persoană mai spirituală sau o persoană răbdătoare, sensibilă, dulce. E cineva care, uite, îți dă o veste bună, cineva care vrea să se apropie de tine. Uite, e cineva care e curios să vadă ce faci, unde ești, încotro te îndrepți. Regina de bâte, hopa, o legătură cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Unii e posibil să primiți o veste bună de la un cuplu din jurul vostru, cum ar fi niște prieteni, persoane din apropiere, cum ar fi oameni foarte dragi ție. 6 de bâte, 6 de spade. Deci, uite, e vorba de o bucurie care ține de un drum. 3 de cupe, uite, și ca o mică petrecere, o primă bucurie, o primă rezolvare. Și avem așa, faetonul, 4 de cupe, judecata. Poate să fie o discuție pe care o ai cu această persoană și discuția asta e bună, e productivă, doar că nu știu, cuiva aici nu-i place, nu-i convine ceva ce află sau ceva ce se întâmplă. Ce nu știi tu, regina de apă. O legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești din nou. Ce nu știi tu are legătură cu o femeie sensibilă, iubitoare, este o femeie răbdătoare, grijulie, cineva care e foarte deschisă la suflet. Poate, știu eu, avea legătură și cu o persoană foarte apropiată din familia ta sau din viața privată. Avem așa, lumea și turnul, ce nu știi tu. Poate o persoană sau o femeie care își schimbă destinul, își schimbă direcția. Este vorba despre o persoană care vrea să meargă într-o altă direcție, este o persoană care acționează într-un anumit mod. Asul de cupe, da, ce nu știi tu. Deci aici e vorba de un nou început, e vorba de o veste bună care apare.
Soarele, 8 de bâte, asul de monede. Parcă e energia cuiva care deodată s-a liniștit, deodată s-a relaxat, deodată simte că lucrurile sunt diferite. Regina de monede, uite, parcă e o sfătuire aici între două femei. Mai văd și o legătură cu zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Pentru unii, uite, e ceva legat și de bani, să știți, și de o luptă care se sfârșește. E o persoană care pur și simplu își dorește liniște, pace. Hai să vedem ce nu știi tu. Avem așa, judecata, ofițerul, întâlnirea și boala. Deci e o decizie oficială pe care cineva a luat-o în cadrul unei întâlniri. Doar că tu încă nu știi despre această hotărâre. Este o decizie bună care ține de o închidere karmică, de o eliberare, pur și simplu. Aici sunt niște minciuni, e o hoție, ceva ce se petrece, da? Și avem banii. Ei, poate să fie, nu știu, și că cineva a aflat despre niște minciuni foarte mari, pe care fie persoana asta le-a zis, fie persoana asta a aflat că a fost mințită, ceva aici se petrece, da? Deci tu nu știi că e ca și cum ceva se sfârșește. Pe neașteptate, regele de apă. Din nou, energia aceasta de apă, nu mai repet zodiile. Un bărbat aici, foarte blând, iubitor, sensibil, cu sufletul deschis. O persoană care știe foarte bine ce își dorește. Este vorba despre o persoană foarte blândă, este vorba despre o persoană care poate ieși ușor de influențat, dar e și cineva care totuși a trecut printr-o pierdere emoțională. Pe neașteptate. Uite, avem 5-ul de spade, 7 de monede. Pe neașteptate. O persoană care, știu eu, e în așteptare, e în așteptarea unui răspuns și persoana aceasta, știu eu, poate să fie ușor într-o luptă. E cineva care stă, așteaptă, e cineva care își urmărește interesul, cineva care trage de timp. Uite, avem 6 de cupe, 7 de cupe. Aici poate să fie cineva din trecutul tău, doar că e un personaj care are mai multe opțiuni. Da? E un personaj care, poate știu eu, este mai imatur puțin emoțional sau este influențat de ceva anume. Pe neașteptat. Îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni. Pe neașteptate, o decizie pe care acest rege o ia și care schimbă destul de mult lucrurile. Poate e cineva care vrea să repare ceva mai puțin plăcut ce a făcut față de tine. Ia să vedem noi, pe neașteptate. Oh, pe neașteptate cineva, uite, e cu gândul către casa ta. Cineva se gândește aici la o relație cu tine, cineva se gândește la o colaborare cu tine. Ce o să te mire asul de spade? Un adevăr, o hotărâre. Ce o să te mire poate să fie și un nou început, o idee nouă. Doi de bâte, pajul de monede și puterea. O legătură cu zodia Leu avem aici. Ce o să te mire, uite, are legătură cu cineva
Cineva nou care apare, ceva nou ce trebuie studiat, poate avea legătură și cu faptul că se finalizează o luptă. Și uite, e ceva legat de un împărat aici. Deci e cineva foarte hotărât. Cineva, uite, care face un drum către tine sau cineva care îți dă niște vești. Vești care vin, nu știu, fie printr-un mesaj, printr-un apel telefonic, dar ideea este că sunt vești care vin rapid. Deci nu e nevoie să aștepți foarte mult. Hai să vedem ce spune. Ce se te miră? O realizare. Ei, avem aici bărbatul și moartea. Deci e cineva care are niște regrete și e vorba de un bărbat care pune punct la un fel de doliu emoțional. Cineva care face pace cu trecutul. Iubire și speranță. Deci cineva care are o speranță foarte mare în legătură cu o relație cu tine, în legătură cu dragostea în general vorbind. E un om foarte hotărât, dar repet, e cineva care e dispus să facă pace cu trecutul. E și o surpriză aici, care ține și de un drum. Hai să vedem ce zice oracolul acesta. Avem gelozie și realizarea dorințelor. Deci e o persoană aici totuși ușor geloasă, care ține foarte mult să-și îndeplinească o anumită dorință pe care o are. Surpriză, scrisoare și petrecere, amiciție. Uite, poate să fie și o invitație pe care o primești la o petrecere. Noroc și intrigi între femei. Deci e cineva care, știu eu, poate te sfătuiește într-o situație legată de o ceartă. Și e ceva ce tu reușești să gândești, e ceva ce tu reușești și are legătură, repet, cu o călătorie. Hai să vedem mesaj din partea oracolului. Avem elementul apă cu mesajul realizarea dorințelor. Apoi avem inițiala T cu mesajul telefon. Deci un mesaj, un apel telefonic, ceva ce primești. Apoi avem inițiala M cu mesajul miraj. Deci parcă efectiv nu-ți vine să crezi. Și apoi avem casă străină, elementul foc. Da? Deci ceva care se purifică, simt eu să-ți transmit. Dragoste sinceră, ziua de duminică, un bărbat tânăr, luna martie, cifra 3, zodia berbec, zodia pești. Deci surpriza, cred eu, că are legătură și cu dragostea pentru unii dintre voi. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.